Salutare și bine ați revenit pe Infinite Duo Gaming. Suntem într-un nou joc, va apărea un nou joc pe canal în aceste momente. Iată, se numește Bus Simulator 2018. Este un joc din 2018, practic are 3 ani de când a apărut, dar mie îmi place foarte, foarte mult și așa am zis să încercăm puțin. Practic, toată treaba nu este altceva decât să fim șofer de autobuz. Asta este toată treaba noastră. Să fim șofer de autobuz. Așa încât, hai să încercăm, să vedem ce va ieși. Bun, deci avem un autobuz, avem o rută, avem un GPS și trebuie în momentul acesta să ne ducem să luăm oameni. Ia să vedem, vreau să testez dacă ușile se deschid cum trebuie. Da, văd că se deschid. Bun, păi ce să mai stăm? Hai să pornim autobuzul și să-i dăm bătaie, zic. Nu? Așa, parcă de pe ei se pornește autobuzul. Așa, ușile sunt acum închise toate. Bun. Ridicăm frâna de mână și dăm aici pe drive și ar trebui să plecăm, da? Și plecăm. Da, dar nu știu de ce nu se... Nu știu de ce nu se actualizează GPS-ul. Deci se înțeleg că aia este prima, ok. Ia să vedem, noi trebuie să dăm înapoi. Bun. Hai să dăm drumul la autobuz. Ni s-a resetat până la urmă. Vrei bilet? Ia să vedem. Putem să vindem și bilete. Ia uitați, tocmai asta. Deci el vrea un... Ce vrea? Vrea pe day, vrea student și vrea 1 și trebuie să-i dăm 4, 2, 4, 5, 60, uite așa, dacă s-a urcat toată lumea. Închidem ușile și acum verificăm dacă ce... Ia să vedem. Care biletea poate? Ăsta l-a cumpărat. Și doamna asta a cumpărat. Bun, deci au bilet. El e un simulator, practic, dar îmi place foarte, foarte mult. Ușile le-am închis, da, așa este. Semnalizăm și plecăm de pe loc. Acum următoarea oprire este tot înainte. E un simulator de autobuz. Știu că sunt altele și mai frumoase și mai cu o grafică mult mai ok. Dar mie îmi place extraordinar de mult ăsta și îl vom juca dacă desigur și vouă vă place. Practic este un, v-am spus, un simulator de autobuz. Tot ceea ce trebuie să faci, mamă. Tot ceea ce trebuie să faci este să iei oamenii și să-i duci într-o rută în alta. Jocul are și niveluri, practic. Cu cât ajungi la niveluri mai mari, cu atât deschidem ușile frumușel. Ia uitați că cineva vrea să coboare. Cu cât ajungi la niveluri mai mari, cu atât ai mai multe autobuze disponibile și așa mai departe. Ia să vedem noi, vrea single, vrea student și vrea unul singur, nu, unul a spus, așa, trebuie să-i dăm înapoi o 8 și 20, gata, ia să vedem, vrei și domnul, da, vrei și domnul, vrei day, student și 1 și atât a fost. Închidem ușile frumos ăla acolo, gata, s-au închis. Semnalizăm, ne asigurăm, vedem că domnul ne lasă și mergem mai departe la următoarea stație. Ideea este că cu cât, cu cât mergi mai departe, cu cât avansezi în level, cu atât ai mai multe oportunități. Uite, hai să facem și o nefăcută, am atins puțin acolo, dar nu e nimic.
dacă se întâmplă accidente, dacă atingi sau dacă faci ceva sau așa, autobuzul îți va lua din bani. De exemplu, eu acum am cumpărat un autobuz, dar din păcate am doar am pe minus profitul. Banii undeva sunt undeva în jur la minus 200.000 de euro sau ceva de genul acesta. Vor apărea episoade și cu un alt joc, tot legat de autobuz, se va numi The Bus, dar mai târziu. Așa încât ne mulțumim cu ăsta, trebuie să luăm curba mai puțin mai... Mamă, și-am atins și mi-a dat încă o dată, hai să dăm înapoi. Stai puțin. Ah, hai că am ieșit. Ciudat am ieșit. Mă gândeam că nu vom ieși de acolo. Conduc pe modul realistic. Ia să vedem. Ne spune și când facem ceva bine, dar ne spune și când facem ceva rău. Ia să vedem. Nenea vrea să coboare, noi coborâm și noi. Ne uităm la autobuz. Ia uitați, aici așa arată autobuzul. Da, doamna asta vrea bilet. Ia să vedem ce bilet vrea doamna. Vrea day, regulary și 3 bilete. Only shit, dar ce faci nimic cu 3 bilete? Bun, dăm 1, 2, 4 și cam atât. Blocăm, semnalizăm și plecăm. Grafica nu este una strălucită, asta și din cauza faptului că, sau datorită faptului că jocul este din 2018. Opa! Noroc că a plecat ăla, că dacă nu o luam serios în bot. Ia să vedem. Am mai testat prioritatea, hai să ne încadrăm. Mamă, deci iar am luat curba prea în scurt, incredibil. În ritmul ăsta nu o să ajungem noi niciodată să facem profit. Gata. Dăm drumul la uși. Bine, avem și butoane, da? Deci putem să folosim și butoanele. Și cred că ca să par mai realistic o să folosesc eu butoane. Zim, domnul vrea să fără bilet, nu vrea bilet. Nici domnul nu vrea bilet. Atunci ia să controlăm. Hai să controlăm să iau care bilet. Ok, și domnul cu cravată, dar are bilet și el, domnul, doamna de aici din spate, are, bă, n-am și eu noroc să prind unul fără bilet, n-am, din păcate nu am noroc să prind unul fără bilet. Bun, hai să folosim butoanele, zic, ăsta este pentru ușa din față, ăsta este pentru ușa din spate. Și dăm drumul și plecăm din nou. Ne spune și, nu știu dacă auziți voi pe filmare, nu știu dacă se translatează foarte bine, dar chiar arată foarte, foarte bine. Nu știu ce se întâmplă în oglinzi, am încercat în oglinzi cumva să fluidizez imaginea, dar nu prea am reușit. M-a prins radarul cu 60 km pe oră, da. Ok, noi trebuie să facem aici la stânga. Îmi place foarte mult că trec și pietonii. Ia să vedem. Da, uite. V-am spus, trec și pietonii pe trecerea de pietoni. Asta mi se pare extraordinar. Iar dacă dai peste un pieton, păi te-ai cam ars, pentru că sunt foarte, foarte mulți bani pe care îi pierzi. Așa, am făcut perfect acest viraj la stânga. Virajele la dreapta mă încurcă pe mine, virajele la dreapta e o problemă. Așa încât, da, sper eu să se rezolve. Bun, am ajuns, deschidem ușile, dar hai să le deschidem mai realist puțin. Așa, apăsăm pe butoane. Clic dreapta se dă cu zoom și clic stânga apeși pe buton. Se deschide. Ia să vedem. Vrea regulary și trebuie să-i dau înapoi 3. Am dat 2,
5, 20, 70, 80. Din nou tot de ei vrea, vrea așa, regulary și 1 și nu trebuie să dau absolut nimic rest. Bun, ia să, hai să punem aici așa. Pac. Și pac. Nu mai vorbim că avem și indicator. Dar, sincer, nu știu cum se... Cum... Ia stai puțin, că am descoperit o chestie. Păi și îmi deschidea ambele uși sau doar asta din față? A, e același buton. Ok. Dăm drumul aici, semnalizare și plecăm. După care trebuie să facem o cu... la dreapta, la dreapta, da. Ei, asta mă... mă bate pe mine cel mai tare. Curbele acestea la dreapta. Și trebuie să învățăm să ieșim pe profit. Nu știu pe ce se claxonează, sincer. Apăs aici, dar nu-mi dau seama. Nu știu pe ce se claxonează, așa încât, da. Sunt foarte, foarte multe butoane aici pe care le putem, ia. Ah, pe H. Gata, hai că am descoperit o chestie mirobolantă. Hai să luăm mai larg. Uite așa, intrăm puțin pe contrasens. Oh! Hai că am reușit. Am prins faza de data asta. Și ne-am încadrat perfect. Lăsăm, uite, aici. Pac, și deschidem ușile. Asta și asta. Bun, eu pot să folosesc și 1 și 2 de la tastatură de sus, dar... Da, asta e până la urmă, toată faza. Bun, vrea... vrea ce vrea? Vrea un weak, regular și unul singur și trebuie să dăm înapoi 2. Poftim, tanti, 2. Ia să vedem cine mai vrea bilet. Single, senior. Asta este pentru, pentru bătrâni. Abel are... nu m-am uitat exact, cred că i-am dat prea mult acolo. Students... Probabil, mă gândesc că sunt mai ieftine. Ia să vedem, mai este cineva care vrea să urce. Verificăm puțin ușile, să fie totul în regulă. Nu mai vrea nimeni și ne întoarcem înapoi în autobuz. Uite așa frumos. Blocăm ușile. Ah, parking brake. Plecăm, am apăsat pe rampă să văd dacă se deschide, dar din câte am observat nu se deschide, ca și cum ar trebui și îmi scrie acolo că trebuie frâna de mână trasă ca să se deschide. Nu știu exact câte stații mai avem. Sincer să vă spun, nu știu câte stații mai avem. Să lăsăm așa mai pe dreapta. Aici cred că trebuie să fac eu la dreapta. Op, ia să vedem acum. Hai că am luat-o bine, hai că am luat-o bine, am luat-o perfect, perfect am luat-o aici. Iar dacă era destul de greu, am luat-o bine. Nu știu, în total sunt 9 stații și doar regiunea asta de pe hartă pot să o fac, atât. Doar unde mă învârt eu aici. Restul, din păcate, nu putem să facem. Ia să vedem noi. Facem dreapta. M-am cam băgat în fața lui ăla acolo. Da, și roata a atins porțin bordura. Poți să ai și radio, dar nu-i dau drumul că mi-au copyright, dar nu știu nici mai știu unde e. Dar radio ăsta, este imposibil să nu aibă radio. Ok. Mă gândeam că nu are radio. Uitați, văd acolo biciclete, tot felul de chestii. Și aici trebuie să intrăm noi, hai că n-am atins, e ok. Hopa! Oprim. Am oprit. Apă, dar nu pot să sare, asta e toată faza, că nu pot să sare, dacă ăsta vrea bilet. Ia să vedem, ce vrei, domnule, vrei day students, adică pe toată ziua, ci voi, atent, nu vrea de asta. Păi stai puțin, n-ai zis day, nu vrea day, am înțeles, ok, students, 1, 2 și 6. Ok, gata, domnule, atât. Închidem ușile și... plecăm la drum. Acolo trebuie să ne lase mașinile, pentru că noi avem alveolă și avem prioritate.
Tare m-aș bucura dacă am putea să mergem și în alte zone, dar bănuiesc că odată, cum v-am spus, odată cu creșterea, wow. Hai că, până la urmă, cu frâna de mână am reușit să facem un viraj la dreapta frumos. Da, iar aici m-am izbit fix de copac. Să-mi pe D și mergem tot în față. Dar o să învăț și butoanele, poate o să fie mai avantajos cu butoanele, nu o să mai trebuiască să stau atât de mult să văd. Dar sincer nu văd unde este radio, știu că ăsta avea radio. Ok, tot înainte. Nu avem stația aici. Mamă, ăsta s-a băgat între mine și el. Ia să ne băgăm mai puțin în fața lui. Uite așa. Opa, ăștia merg atât de încet. Doamna respectiv mi-a spus să-i sting luminile de la cabină, dar eu sincer nu știu care sunt pe aici. Decât stăm aici, așteptăm să dăm prioritate, o să-i sting luminile, să vedem. Asta cam băgat în fața lui, dar hai, ia să vedem, noi oprim. Ticket machine, passenger light și gata, i-am rezolvat. Din nou am luat-o foarte scurt. Și iar am luat, 885.885 de euro. Am luat... Îmi scad banii. Da, asta e, că faci bani foarte greu. Bine, aici ar fi fost fain cu un volan. Dacă ai fi avut un volan, ar fi fost perfect, dar din păcate... Nu, iar am 65 de km. Iar m-a prins viteza, dar asta e, nu mai stau acum să merg cu 50 la oră, pentru că și așa suntem aproape în întârziere, deși am ajuns cu minus 30 minute mai devreme. Înseamnă că nu e rău. Semnalizăm și venim și oprim fix, uite aici. Dăm drumul la uși. Ia să vedem dacă doamna vrea bilet. Nu vrea bilet doamna. Ia să vedem dacă doamna care s-a urcat sau domnul, ce-o fi ăsta. E o doamnă. Ok, are bilet. Foarte mare autobuzul, are 46 de locuri. Închidem ușile. Ok, hai că ne lasă. Da, de asta m-am și oprit, mă gândeam că nu vrea să mă lase. Cum adică am lăsat pasagerul? Unde ești, mă, pasagerule, mă? Oh, ia stai că l-am văzut, este ăla cu rampa și eu nu am auzit de rampă. El m-a fi spus săracul, dar eu l-am văzut. Hai să ne băgăm din nou acolo. Țin oglinzile și poate luăm și pe el, adică poate se urcă toată asta. Op. Și acum dăm pe D și ne mișcăm în față. Deschidem ușa. Și deschidem și... ce asta? Nu, asta. Ram chiar nu iese. Adică, stai puțin că nu înțeleg. Ia stai puțin, deci ar trebui ca una din uși să fie blocate, nu? Adică, așa, asta este blocată. Ok, și eu dacă acum mă duc,
Și apăs pe 2. Se va deschide doar o ușă, să înțeleg, nu? Da, nu înțeleg faza asta cu rampa, cum funcționează. Ia stai să vedem. Ok, și dacă mă duc acum, așa, și apăs pe G. Ramp can only be used when the door is closed. Adică, dar de ce? Dar de ce ușile sunt închise? Nu sunt închise. Bă, să mor dacă înțeleg vreo chestie. Ok, hai că închidem. Da, deci nu înțeleg cum e treaba cu rampa, sincer. Și eu acum ar trebui să apăs să se deschidă ușile și în momentul în care se deschidă ușile, rampa... Dar ăla nu urcă. Bă, serios, deci sincer nu știu. Nu știu care e faza cu rampa. Ok, s-au închis. Bun, și aici mi-arată că... Sau, eu ar trebui să țin apăsat, ia. Aaaa, am înțeles. Deci ar trebui să țin apăsat, am înțeles, în timp ce... Înțeles acum, deci eu ar trebui să țin apăsat în timp ce... Dar de ce nu merge asta? Ah, parking mod, da. Deci eu ar fi trebuit să țin apăsat în timp ce... what? I don't understand what happened there. Ok, hai să-i dăm drumul. Nu știu la ce se referea, că un driving it așa, lângă... Driving it locked doors. Bă, stai puțin, ceva nu e în regulă. Adică ușile sunt blocate sau ce? Deci care ușă e blocată? A, nu mai înțeleg nimic, serios, este mai apare. Am deblocat ușa. Ok, pe care ușa e blocată? Că nu înțeleg asta. Ok, ia să vedem. Da, foarte, foarte, foarte ciudat. Foarte, foarte, foarte ciudat. Bun. Ușile se deschid. Nu, nu se deschide nicio ușă, stai puțin. Ok. Păi și tu vrei să spui că asta, ușa asta este blocată? Bă, cum s-a întâmplat? Stai puțin, stai puțin, domnul, că te ajut imediat. Imediat te ajut. Gata, deci ușa asta era blocată, incredibil. Dar eu nu mi-am aduc aminte să fi blocat ușa din față. Bun, ia hai să vedem cu rampa aia cum e treaba. Ok. Acum deschidem ușile și nenea ar trebui să coboare. Exact, asta am și făcut. Ok, și acum...
Mamulica, mamulica, da ce greu e aici, cineva ci că... Și-a uitat bagajul, dar eu nu văd ce bagaj. Ah, bă, ce ni simțiți? Bă, bun! Hai să nu-l atingem. Și ce ar trebui să mergem la garaj? Dar unde e garajul? Oh, uita la aici. Op, încă un viraj la dreapta, corect, aferent și corespunzător. Mamă, dar ce aglomerat e aici. Ce aglomerat este aici. Stai acolo, boss, că eu sunt autobuz și mă pot băga pe unde vreau eu. Bun, băi, hai să ducem și autobuzul în garaj. Cam asta a fost ruta. În principiu, a fost o rută frumoasă. Cu mici încâncel pe aici, pe acolo. Mamă, ce era să fac? Deci m-am pus, m-am băgat pe contrasens. Cu mici încălcel pe aici, pe acolo, pentru că chiar nu știam cum funcționează ruta, cum funcționează rampa pentru handicap la acest autobuz. La celălalt vechi știam, deschideam ușile pur și simplu și apăsam pe rampă, dar aici nu înțeleg de ce nu vrea să funcționeze. Bun, așteptăm să se deschidă și intrăm. Da, nu înțeleg ce s-a întâmplat acolo. A, iar am luat-o greșit. Uite așa frumușel. Prin motorul. Tragem frâna de mână, deschidem ușa din față. Blocăm ușa și asta a fost tot. Ia să vedem noi dacă am ieșit pe minus sau pe plus. Da, e grozav, am ieșit pe minus, da, hai că e bine. Bun, cam ăsta a fost episodul din Bus Simulator 2018, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut, vom mai face o serie, vom mai face episoade cu acest joc, dacă nu, ne oprim și continuăm cu farming și FIFA care nu a mai postat destul de mult timp, dar o să postez și cu FIFA, o să apară și, o să mai apară și FIFA pe canal. Și Farming Simulator 19, dar seria de multiplayer o să apară un episod undeva, cred că duminică după amiază, pentru că perioada asta e destul de aglomerat pentru mine și pentru Marius, cu care filmez și na, nu prea putem tot timpul nu prea ne intersectăm noi. Așa încât dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like, să dați un share, un subscribe și un coment cu sugestii și păreri în comentarii. Pe data viitoare, numai bine, pa, pa!